Miti, vezi că ăștia din lăsă nu au war, ca să știi doar. Ca să nu te uiți la ele. Naruto? Bine, Naruto, când vine fractul, ne băgăm la Da, Warrior. și pentru asta ai prins primul. Ce mă? Când vine fractul, ne băgăm la Warrior. Bă, nu știu, Hai mai să am luăm niște probleme. Du-te acum și fă, lasă FIFA. Ei, sunt meci, nu poți să ies. Și Bă, când mai dai, dau, vine minut. Morții mătii, iau gol din cauza ta. Așa. Da, Tu ești să tot. știi. Din cauza ta e. E trist, știu. M-am întâmpit, frate, am ajuns să mă pun pe asasin. A, mă pun pe el ca să văd unde e, dacă e fiu zona de war, că ăsta la Poate îl criminal. banez, că dacă capace ce-ți dau. Nu, că nu-l banesc, că mi se pare treabă. E. Bănează. Și că a dat unul Hermici că ce înseamnă explicație la cererea în bani. Zi să consulti un Dex. Aia ar fi de folos. O, tot s-a ținut la war, dar n l-am filmat. Ce prost. De ce nu filmezi în continuu? Că dacă și așa că e lag pe server. Dar ce mă aveți și de pe auto? Foarte. De ce? E rătat.